Telefoanele inteligente ne ajută să ne rezolvăm o gamă largă de probleme, de la verificarea e-mail-urilor la plata facturilor, de la căutarea de informații la realizarea de fotografii. Un studiu făcut de compania Ernst & Young România arată că românii sunt dependenți de smartphone-uri. Pentru 29% dintre cei intervievați, ziua începe cu verificarea telefonului, iar 66% au spus că din momentul trezirii și până la verificarea dispozitivului mobil nu trec mai mult de 30 de minute. Care este dispozitivul pe care îl folosești cel mai des? Telefonul. Ce dispozitiv folosești cel mai des? Telefonul. Telefon și laptop, de obicei. Obișnuiești să-ți verifici telefonul în prima ora dimineții? Da, de obicei după ce mă trezesc, fac un duș sau așa. Care este primul lucru pe care îl faci când te trezești dimineața? Verific Facebook-ul. Verific telefonul. Mă uit pe internet, notificări. Telefonul e prima chestie care verific dimineața, nu neapărat pe internet, dar cam fără excepție, da. Care e primul lucru pe care îl faci dimineața? Îți verifici telefonul? Nu, îmi fac cafeaua. Specialiștii susțin că folosirea în exces a telefonului mobil poate provoca apariția nomofobiei, o boală cauzată de dependența de smartphone. Nomofobia ar însemna frica de a fi fără telefon sau frica de a nu fi în relație și de a nu fi conectat. E un termen care va începe să facă parte din vocabularul nostru, pentru că de fapt suntem confruntați cu o realitate la care trebuie să ne uităm. Se vorbește tot mai mult despre Web 3.0. Deci un internet integrat care nu numai că te implică pe tine cum face Web 2.0, ci este deasupra ta. Și cumva tu ești integrat într-un sistem care este mai mare decât tine. Tehnologia face comunicarea mai simplă și mai rapidă. În schimb, poate afecta relațiile interumane. Oamenii stau la aceeași masă, dar nu interacționează în mod real, ci virtual, folosind gadgeturile. Lumea virtuală nu poate să îți ofere ceea ce îți oferă viața reală. Relațiile cu prietenii în viața de zi cu zi, nu poți să ai beneficiile care le ai în relațiile cu prietenii, nu poți să le dobândești în lumea asta virtuală. A avea un telefon înseamnă a avea un instrument cu care să te conectezi. Nevoia de semnificație se împlinește acolo. După cum, nevoia de relație, care probabil că este cea mai acută. Am constatat că există câteva domenii în care individul poate fi afectat în relația cu el însuși, în relația cu alții și în relația cu Dumnezeu. De aceea am avut câteva ipoteze care s-au confirmat, și anume că a sta mult în rețelele acestea sociale duce la dependență. Nu putem să nu recunoaștem beneficiile tehnologiei, însă e nevoie de echilibru. Apostolul Pavel spune că toate lucrurile sunt îngăduite, dar nimic nu trebuie să pună stăpânire pe noi. Nu este înțelept să demonizăm și să spunem că totul trebuie eliminat, ci pur și simplu trebuie să ne aplicăm discernământul. Iar ca să ne aplicăm discernământul, trebuie să fim bine informați. Oamenii citesc puțin din Biblie, se roagă puțin, dăruiesc puțin, se implică nevoile altora la un nivel minor față de potențialul pe care îl au. Și în timp ce aproape toată lumea se plânge că nu are timp, totuși atât de mulți oameni alocă un timp major din viața lor internetului, rețelelor sociale și altor lucruri legate de tehnologie. Dumnezeu dorește să comunicăm între noi și să fim implicați în comunitatea pe care o oferă familia, biserica sau prietenii.